Bună ziua, dragii mei! Azi am pregătit o musacap de varză cu carne tocată. Cum am pregătit-o? Am tocat varza, am amestecat-o cu condimente, roșii date prin răzătoare, carnea pregătită ca pentru sarmale, am pus un strat de varză jos în vasul de iena, am pus carne, deasupra am pus restul de varză, am băgat-o la cuptor. Am tăiat musacaua, am pus-o pe farfurie și să vă arăt acum cum arată. Soțul meu este degustătorul. Cu un ardei iute lângă, merge de minune. Dacă mai aveți și o mămăliguță, e super, super gustoasă. Foarte bună! Aceasta a fost musacaua mea de varză cu carne. Poftă bună!